Iubiți frați și surori, vă invit să vă ridicați înaintea Domnului. Cei care aveți Scriptura la dumneavoastră, puteți să o deschideți la Evanghelia după Matei, capitolul 24, și începând cu versetul 1, citim textul Scripturii. La ieșirea din templu, pe când mergea Iisus, ucenicii lui s-au apropiat de el ca să-i arate clădirile templului. Dar Iisus le-a zis, vedeți voi toate aceste lucruri? Adevărat vă spun că nu va rămâne aici piatră pe piatră care să nu fie dărâmată. El a șezut jos pe muntele măslinilor și ucenicii lui au venit la el, la o parte și i-au zis, spune-ne, când se vor întâmpla aceste lucruri și care va fi semnul venirii tale și al sfârșitului viacului acestuia. Drept răspuns, Iisus le-a zis, băgați de seamă să nu vă înșele cineva, fiindcă vor veni mulți în numele meu și vor zice eu sunt Hristosul și vor înșela pe mulți. Veți auzi de războaie și vești de războaie, vedeți să nu vă înspăimântați, căci toate aceste lucruri trebuie să se întâmple, dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății. Și pe alocuri vor fi cutremure de pământ, foamete și ciumă, dar toate aceste lucruri nu vor fi decât începutul durerilor. Atunci vă vor da să fiți chinuiți și vă vor omorâ și veți fi urâți de toate neamurile pentru numele meu. Atunci mulți vor cădea, se vor vinde unii pe alții și se vor urâ unii pe alții. Se vor scula mulți proroci mincinoși și vor înșela pe mulți. Și din pricina înmulțirii fără de lege, dragostea celor mai mulți se va răci, dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea, ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor, atunci va veni sfârșitul. Amin. Vă rog să luați loc. Frați și surori, cei care sunteți prezenți în casa Domnului, doresc Dumnezeu să vă binecuvânteze. Ne bucurăm să vă revedem pe cei care o bucată de vreme n-ați putut veni din motive obiective, unii trecând prin aceste greutăți, prin situațiile acestea nedorite, pentru care noi ne rugăm și dorim ca Dumnezeu să binecuvânteze, să vindece în aceste zile când frați, surori trec prin greutăți, prin încercări. Singurul care poate să ne ajute, să ne sprijinească, să ne păzească este Dumnezeu. Trăim într-o lume în care niciunul nu poate să spună eu stare, eu pot să trec peste toate fără nicio problemă, însă nu știm niciodată viața ce ne rezervă. Rămânem în fiecare zi uimiți de veștile pe care le auzim, de oameni dragi care trec prin încercări, oameni din biserici, oameni cunoscuți, din oraș sau din altă parte, slujitori consacrați ai Evangheliei, care se confruntă cu fel și fel de situații și toate astea, câteodată ne pun în uimire și ne fac lucrurile acestea să ne întrebăm ce va fi, ce se va întâmpla pe viitor. Singura noastră speranță este că îl avem pe Dumnezeu, îl avem pe Domnul Iisus Hristos, care a spus, și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Ce ar fi fără El? Cum zice cântarea aceea, ce ar fi făptura fără Tine, Doamne, Mântuitorul meu iubit? Aceasta e nădejdea noastră, că îl avem pe Iisus. Și când îl avem pe El și ne bazăm pe El, pe promisiunile Lui, ancorați în aceste promisiuni, putem străbate, cum spune psalmistul, valea plângerii. Putem să ne continuăm drumul așteptând fericita noastră nădejde.
arătării slavei Marelui nostru Domn și Mântuitor Iisus Hristos, slăvit să-i fie numele. Dragii mei, am zis printre altele și duminică, dacă va fi cu voia Domnului, cu ajutorul Lui, voi continua acest studiu pe care l-am început cu multe luni despre venirea Domnului Iisus Hristos, despre semnele venirii în mod deosebit. Și iată că în această seară de joi am ajuns la versetul 14. Deja cred că unii știți foarte bine pasajul acesta, vi s-a fixat în memorie acest pasaj, tot citindu-l și recitindu-l. Nu știu dacă vreodată de când predic Evanghelia să fi citit de atâtea ori un pasaj, unul după altul, în zilele de joi, așa cum am făcut cu pasajul din Matei 24, reluându-l, arătând că înșelarea, mesia falși, războaiele și veștile de războaie, cu tremurile de pământ, foametea, ciuma sau epidemiile, prigoanele, înmulțirea fără de legilor, toate acestea sunt semne pe care Domnul Iisus Hristos le-a indicat cu multă precizie că vor preceda venirea Lui. Și când oamenii vor putea să vadă toate aceste semne împlinindu-se, să știe că Iisus e aproape, sau cum scrie la uși, și nici sfârșitul nu e departe, ci dimpotrivă tot mai aproape. Se vorbește de sfârșit și foarte mulți oameni au fost interesați de aceste evenimente escatologice. Orice credincios și, în definitiv, orice om interesat de Biblie, dar și de alte cărți, a fost întotdeauna interesat de sfârșit, de ce se va întâmpla. Până la urmă, escatologia nu prezintă doar evenimentele acestea finale pe care noi le găsim în Biblie, ci escatologia prezintă și se ocupă și cu sfârșitul omului și ce se va întâmpla cu el. Și uitați-vă, mai în toate religiile există ceva care vorbește despre viitor, despre ce se va întâmpla după moarte. Câți n-au promis? Unii promit un loc deosebit încă din cele mai vechi timpuri. Și pe vremea Domnului Iisus Hristos, rabinii, când vorbeau despre locul de fericire, cel puțin aveau trei concepții. Una din concepțiile cu privire la locul unde își vor petrece oamenii veșnicia în prezența lui Dumnezeu, l-au numit, așa cum citim în Luca, Domnul Iisus, El însuși a luat ceva din gândirea oamenilor de atunci, și anume sânul lui Avram. Citim, nu? Despre Lazar cu sânul lui Avram. Era o modalitate de a vorbi despre acele locuri unde oamenii își vor petrece veșnicii. Și Domnul Iisus le-a vorbit pe înțelesul lor. Un alt mod de a defini locul unde își vor petrece oamenii veșnicia, un loc dorit de oameni, se numea grădinile Edenului. Grădinile Edenului, sau vedeți dumneavoastră cum s-a încetățenit în Biserica Ortodoxă când se vorbește de locurile cu verdeață. Când moare cineva, e trimis în acele locuri. De ce, scumpii mei? Pentru că oamenii au plecat din grădina Edenului unde erau pom și verdeață și tot ce și-a dorit omul. Nu-i adevărat? Bă, da, citim în Biblie. O altă modalitate de a defini locul unde oamenii își vor petrece veșnicia și vor fi în veșnicie în prezența lui Dumnezeu pe vremea Domnului Iisus, era tronul mâririi. Acolo își imaginau acei oameni că vor sta acolo în veșnicie cu Dumnezeu, unde îi va primi
Dumnezeu care stă pe tron și așa cum un părinte și ia copilul, îl ia în brațe, îl ține pe genunchi, așa vor merge și oamenii și vor sta la acel tron. Sunt multe, multe concepții cu privire la ce se va întâmpla, cum va fi. Deci, spuneam că escatologia e aproape în fiecare religie. Uitați-vă, islamul vorbește despre escatologie și câți dintre acei oameni care sunt gata să se sinucidă, merg, detonează chiar o bombă și li se promite că dincolo vor avea câte și câte, că nu, nu intru în discuție. Acum să mai vorbesc de astea, nu? Uitați-vă, am fost curios pe vremuri să citesc despre această religie. Ei se prezintă că sunt Biserica Sfinților din urmă și cel puțin acești oameni care pretind că Joseph Smith a găsit cufărul acela de aur cu legile acelea date de moroni și ați auzit de mormoni, dacă vă uitați la escatologia lor și ia-i destul de bine, să zicem așa, pusă la punct în bietoare cu așa niște locuri foarte importante care vor fi distribuite în funcție de câte ai făcut aici pe pământ și cu multe etaje, dacă vreți așa, unde oamenii își vor petrece veșnicie. Mă rog, sunt fel și fel de interpretări. Aș vrea în această seară să continui, să privim la faptul că într-o zi sfârșitul va veni. Iisus trebuie să revină pentru noi. Escatologia aceasta este mult, mult mai clară. Iisus Hristos a precizat aceste lucruri și noi le avem. Și pentru noi lucrurile pe care le observăm aici în Sfânta Scriptură ne sunt clare datorită modului în care Hristos a vorbit și prin prisma acestor semne pe care noi le vedem în zilele noastre împlinindu-se. În mod deosebit, vedeți, despre semnele acestea am vorbit până în preajma sărbătorii nașterii Domnului și undeva în penultima zi sau, da, chiar penultima joi din anul 2020, am vorbit despre înmulțirea fără de legilor, ultimul semn. Apoi a fost așa perioada asta în care au fost sărbători, în care, mă rog, a trebuit să fiu și la sărbătorile, la frații noștri ucraineni și n-am mai continuat acest studiu, reluându-l astăzi. Semnul am putea să-l numim, uitați-vă versetul 14. Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Deci, ca să-l numim semnul ăsta, putem spune propovăduirea Evangheliei, un semn al revenirii Domnului Iisus și al sfârșitului. Acesta este semnul. E drept, când ne uităm la semnul acesta, ne dăm seama că mai întâi de toate, propovăduirea Evangheliei. Deci rețineți, în primul rând, propovăduirea Evangheliei a fost încredințată ucenicilor de către Domnul Iisus. Încă de la începuturi. Ei trebuiau să meargă să propovăduiască Evanghelia. Înainte de a se înălța Domnul Iisus la ceruri. Și ne uităm în Matei, capitolul 28. Versetul 19, citim 19 și 20, aici spune așa: duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit eu și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin.
Dacă citim și Marcu la capitolul 16, versetul 15 și 16, aici spune, duceți-vă în toată lumea, propovăduiți Evanghelia la orice făptură, cine va crede și se va boteza va fi mântuit, dar cine nu va crede va fi osândit. 15. Duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia. Deci, rețineți în ce privește propovăduirea Evangheliei, ea a fost încredințată ucenicilor de către Domnul Iisus Hristos, implicit și nouă. Întotdeauna ucenicii Domnului Iisus Hristos au înțeles că pe umerii lor apasă responsabilitatea aceasta de a propovădui Evanghelia. Rețineți, toți ucenicii. Numărul ucenicilor creștea în biserică, primar, nu? Și când ne uităm în Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 42. Observați, 41, haideți să citim o dată 41, da? Cei ce au primit propovăduirea lui, Petru, au fost botezați și în ziua aceea la numărul ucenicilor s-au adăugat aproape 3.000 de suflete. 3.000 de oameni, auziți, s-au adăugat. Și acești 3.000 au fost învățați, au stat și au stăruit în învățătura apostolilor, în legătură frățească, în frângerea pâinii și în rugăciune. Dar, rețineți, misiunea acestor ucenici era să propovăduiască Evanghelia, să vestească cuvântul lui Dumnezeu. Dacă ne uităm în Faptele Apostolilor, capitolul 1, în versetul 8, aici spune atât de clar. Și voi veți primi o putere când se va coborâ Duhul Sfânt peste voi și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeia, în Samaria și până la marginile pământului. Da? Și pentru asta i-a umplut Dumnezeu cu Duhul Sfânt, i-a botezat. Ca ei, auziți, să fie martori. Să propovăduiască. Martori ce înseamnă? Să depună mărturie despre Iisus. Să vorbească altora despre Iisus. Și vedeți? Ierusalim, toată Iudeia, Samaria și până la marginile pământului. Și asta rămâne valabil pentru toți ucenicii din toate vremurile. Fiecare din noi avem Ierusalimul nostru. Da? În cazul de față, Ierusalimul nostru e Sighetul. Cei care suntem din Sighet. E Sighetul. Nu? În toată Iudeia am putea spune regiunea din care facem parte. Maramureșul, nu? Regiunea asta, nu? Samaria poate să fie o regiune mai îndepărtată puțin, nu? Poate să fie. Și după aia până la marginile pământului, asta însemnează misiunea transculturală, implicat în toate. În vestirea cuvântului Scripturii. Poate va zice cineva, dar pot să o fac eu? Chiar dacă tu în mod fizic nu poți să o faci. Dar putem să o facem absolut toți. Cu cei cu care ne întâlnim, cu cei cu care intrăm în contact, vestim cuvântul lui Dumnezeu, spunem oamenilor despre Iisus, în zona în care locuim. Iar dacă tu nu poți să te duci mai departe în România și sunt atâtea și atâtea localități unde cuvântul lui Dumnezeu se vestește și e proiectul ăsta unde în localitățile cu peste 10.000 de locuitori, în mod deosebit comunele și orașele, indiferent de numărul lor, e un proiect în care biserica s-a îngrenat, biserica penticostală, și avem oameni. Nu poți, ajuți tu lucrarea cum puteți. Nu poți să te duci misionar nu știu unde, departe, în Uganda, bună oră, chiar azi m-a sunat fratele Rițișan și mi-a zis de
o misionară, știam, ea este deja și în calendarele acestea, care va pleca de aici, din Maramureș, și va fi o întâlnire când vor fi făcute rugăciuni și ea se va duce. Practic, ea se va alătura unei echipe misionare în Uganda, unde se va implica în educația copiilor, școală duminicală, cu surori și mai departe. E acolo o echipă de misiune din România care face lucrarea aceasta. Să-ți lași țara, să-ți lași confortul, să te duci, crezi că e simplu? Deloc nu e simplu. Uitați-vă, e greu să te rupi așa, să te duci, știi, de acasă, să mergi mai ales într-o parte sau alta. Nu este simplu, să știți. Eu știu ce înseamnă să te duci de acum, nu mai e așa datorită situațiilor cu care ne confruntăm, dar toți anii aceștia, pot să zic, în ultimii 25 de ani, seara de seara, aproape pe zăpadă, și erau zăpezi, să te duci, nopți nedormite, să ajungi undeva să predici Evanghelia, și de multe ori ziceam, pentru o oră, pentru că te bați drumuri de sute de kilometri și te duci. Credeți că eu nu mi-am pus întrebarea, chiar trebuia să mă duc? Nu o să uit odată, eram așa de obosit deja, după evanghelizările care au fost, și era undeva primăvară deja. Știu că era vinerea la catolici, înainte de Paște, și o biserică, mă rog, și maghiară română din Timișoara m-a invitat la evanghelizare. Și țin minte, erau niște drumurile erau. Și trebuia să mă duc. Și obosit, atâta eram de obosit, și începeam să mă gândesc. Fratele Ardel era cu mine în mașină și băiatul nostru, Sami, era în mașină. Și eu mă gândeam așa, oare chiar nu-i cinst să mai predice în Timișoara acum, iară trebuie să mă mai duc eu pe drumul ăsta așa greu, și iară înapoi nu puteam mai bine să stau. Și ascultați-mă ce vă spun, în momentul acela am zis, când am gândit că totul era la nivelul gândurilor, parcă așa, ca o vedenie m-am văzut, dar pe un pat de spital să stai ar fi bine? Cam așa au venit lucrurile și am văzut așa. Și eu dintr-o dată zic, Doamne, mai bine mă duc și predic Evanghelia. Și n-am terminat de gândit de ce vă spun. Nu vă spun poveste, o mașină a dormit, era o mașină de Harghita, era undeva cum noi am depășit, fratele Ardel a depășit, ăla a țipit, o luat și-o dat, exact o lovit în ușa din spate, dar exact așa în dreptul meu dădea. Cu mașina, așa ne-am trezit, am mulțumit lui Dumnezeu și am zis, Doamne, dacă trebuie, eu mă duc. Nu cer, nu mă autoinvit, dar dacă trebuie să mă duc, mă duc și cât pot, mă duc și predic Evanghelia, că trebuie să o predici. Dar vreau să vă spun că, apropo de Evanghelia, nu e doar pentru o anumită categorie. E drept că și propovăduirea Evangheliei se face la diferite nivele. Nu toți e apărat o predică de la învol. Nu toți. Sunt unii oameni care o predică de la om la om și ascultați-mă bine, vă spun eu, am văzut oameni care știu să predice Evanghelia de la om la om poate mai bine decât eu știu să o predic aici. Ei au acolo, pe terenul ăla, mai bine o prind decât mine. Da, eu recunosc că am văzut oameni care au ceva de la Dumnezeu special, să poată intra. Am văzut la unii oameni o îndrăzneală deosebită, un mod de a aborda pe cei de lângă ei. Și poate sunt mult mai eficienți acolo decât mine. Nu toți oamenii suntem la fel, înțelegeți? Am zis la un moment dat despre cineva că fratele respectiv poate să meargă să predice Evanghelia de la oamenii cei mai înalți din societate, poate să meargă, zic. El poate să aibă o trecere deosebită. E hăruit de Dumnezeu. E hăruit. Sunt unii oameni care pot să facă o lucrare foarte bună într-un anumit loc. Numai unii cred că le pot face pe toate, înțelegeți? Dar e atât de important pentru fiecare din noi să înțelegem că Dumnezeu ne cheamă pe toți, absolut pe toți, să propovăduim Evanghelia. Unde, cum, că ești doar în Ierusalim, că îi ajuți pe aia care
merg mai departe în Samaria, că nu toți s-au dus în Samaria. Că te duci până la marginile pământului, asta e altă treabă. Câteodată, așa își țin minte, v-am mai explicat, că Torei, un slujitor al lui Dumnezeu, undeva în orașul Chicago din Statele Unite ale Americii, motiva biserica lui să se implice în evanghelizare, în propovăduirea Evangheliei, în general, propovăduirea Evangheliei. Și spunea lucrul acesta și a ținut și o predică și așa mai departe. După terminarea slujbei, un avocat cu numele de Torei, un avocat, nu știu numele, intră în biroul acestui predicator, păstor Torei. Și auziți, mi-am notat și vă spun exact ce îi spune. În discuția aceea care a avut loc, avocatul a încercat să nege această însărcinare sfântă. Și acum auziți ce spune el. Este misiunea ta ca pastor, ca teolog, să faci aceasta, să predici Evanghelia. A mea este să mă ocup de problemele legale. Asta e a mea. A dumitale asta. E, acum discuția continuă. Și Torei, normal, un slujitor al lui Dumnezeu, îi spune, stăteau pe scaun, zice, te rog frumos, deschide Biblia. Și avocatul a deschis. Fapte 8 cu 1. Și citești. Fapte 8 cu 1. Zice cuvântul Domnului, Saul se învoise la uciderea lui Ștefan. În ziua aceea s-a pornit o mare prigonire împotriva bisericii. Mai departe. Și toți afară de apostol s-au împrăștiat prin părțile iudeii și ale Samariei. Și atunci avocatul, știți cum o să avocață? Știu răspunsul la de toți. Știu să-și apere cauza, că de aia să angajați. Nu? Ei sap. El, luminat așa la față, zice, nu ți-am spus că este treaba apostolilor și a predicatorilor? Uite, afară de apostoli s-au împrăștiat toți prin părțile iudeii și ale Samariei, iar ăștia acolo. Deci, pastore, zice avocat, e treaba ta, a păstorilor care ai, prezbiterilor, evangheliștilor, asta e treaba lor. Da? Păstorul stă și zice, da, știi ce, acum te rog să citești și versetul 4. Și avocatul citește și auziți. Cei ce se împrăștiaseră mergeau din loc în loc și propovăduiau cuvântul. Cum o fi fost fața avocatului în momentul respectiv, nu? Cei ce se împrăștiaseră, acum zic eu, nu știu dacă avocatul, dacă păstorul a pus întrebarea, dar eu cred că era normal să pună întrebarea asta. Aștepți avocate împrăștierea? Nu? Aștepți împrăștierea? Așteptăm împrăștierea? Că se pare că în unele situații cam asta a fost. Numai trebuia să vină împrăștierea. Și în România a venit împrăștierea. Știți că biserica din România, mă rog, și datorită contextului politic care era a granițelor închise, nu prea avea cum să facă misiune externă. Și uite că Dumnezeu a îngăduit împrăștierea. Știți că la ora actuală câte biserici românești sunt în Europa? Mă uitam, ieri am semnat autorizația cu, cred că 1996 în România, era și fostul președinte, fratele Tipei, mergeam la aeroport și mă întreabă câte sunt în străinătate. Deja dăm așa în jur de 300 oficial. Fără câte sunt în Londra, care nu aparțin de cultul penticostal, dar care aparțin de cultul penticostal, sunt foarte multe. Spania, Italia, Germania, Anglia, Irlanda, țările acestea, sunt multe. Și sunt români care predică Evanghelia. Am avut ocazia să predic Evanghelia,
mă rog, tradusă, era acolo, erau fie spanioli, fie italieni, ba, am participat la un botez când un italian s-a botezat în biserica română, am văzut undeva o fată care era campioană națională la gimnastică ritmică și umblând cu niște fete dintr-o familie de penticostale acolo în Spania, ea s-a întors la Dumnezeu, cânta în orchestră acolo și lăuda pe Dumnezeu. Deci lucruri mari pe care le-a făcut Dumnezeu prin oameni, împrăștindu-i, vedeți? A venit împrăștire. Și de multe ori vestești cuvântul lui Dumnezeu, te duci pentru că asta o cere Dumnezeu. Deci ce am vrut ca să înțelegem fiecare dintre noi este că propovăduirea Evangheliei este o poruncă dată de Domnul Iisus ucenicilor sau, cum am formulat prima dată, propovăduirea Evangheliei a fost încredințată ucenicilor de către Domnul Iisus. Dumneata ești un ucenic. Eu sunt un ucenic, urmaș ai Domnului Iisus Hristos și fiecare din noi avem responsabilitatea aceasta de a propovădui Evanghelia, de a vesti oamenilor despre Hristos. Ioan Alexandru, într-o poezie de-a lui, spunea că fiecărui om ce-mi iese în cale, nu am ceva mai uriaș să-i spun decât să-i hohotesc în osanale, că și el de înviere-i bun. Să-l îngrozesc o clipă să audă ce tot sugrum în el și-a tot ucis. Și în lacrimile milei când asudă, să-l știu ajuns în prag de paradis. Și liberat să-l știu pe veci că nu se întoarce, că de moarte fost a izbăvit. Că a început în flăcări să se îmbarce pe nava cu catargul răstignit. Și ascultă-mă, nava asta, corabia asta salvării, încă navighează pe mările acestea învolburate. Sunt furtuni ce se stârnesc pe mare, vânturi reci, dar încă pe ea mai pot urca oamenii când ancorează din când în când în câte un port, până va ajunge în portul final unde o așteaptă Marele Comandant Iisus. Iar tu și eu avem datoria asta să vorbim colegilor, vecinilor, oamenilor cu care intri în contact, spune-le de Iisus, spune-le, vorbește-le. Apoi când privim aici la versetul 14, Evanghelia aceasta, un al doilea lucru pe care trebuie să îl înțelegem, este că pe lângă faptul că ea a fost încredințată ucenicilor de către Domnul Iisus, Evanghelia aceasta trebuie să fie propovăduită în toată lumea. Un al doilea lucru. Propovăduirea Evangheliei trebuie să atingă lumea întreagă. Uitați-vă aici. Am calendarul ăsta. El aparține bisericilor noastre. E editat de Agenția Penticostală de Misiune Externă din România. Da? Și ne rugăm, dacă vă uitați în fiecare duminică, și chiar am zis să rămân aici. Și frați, la rugăciune, dacă nu s-a făcut, poate ați observat, în fiecare duminică din astea trei ne-am rugat măcar o dată. Pentru misionarii care sunt în fiecare duminică, este cineva pus, o familie, un misionar, pentru care ne rugăm. Spuneam mai înainte, nu poți merge tu. Orică-l ajuți, financiar, și sunt oameni care și din biserica noastră au trimis. Uite, chiar m-am bucurat că s-a strâns o sumă frumoasă, o colectă, nu o să spun acum să gândească cineva că facem publicitate, dar o sumă frumoasă s-a strâns și am dus-o la Cluj pentru APME. Am făcut și pentru agenția aceasta de răspândire a Evangheliei acasă, pentru cei care misionează prin localitățile din România, nu ne putem duce toți. Dar sunt oameni care au pe inimă lucrarea aceasta, nu poți face dacă n-ai pe inimă. Dar observați că trebuie în toată lumea. O să fac ceva practic.
Nu o să vă dau nume. Dar o să vă spun cam în câte locuri sunt duși oameni din țara noastră. În Orientul Mijlociu este aici o familie, da? Aici, undeva în Uganda, cred că la ei se va duce și sora asta. Uganda, ascultați bine. Mai departe, într-o țară din Asia de Sud-Est, nici nu pot spune țară, că sunt unele țări care, dacă află, te trimit de acolo. Și sunt unii care își riscă securitatea lor personală, viața, dar se duc și predică. Mai departe, în Albania, o țară, știți foarte bine, comunistă, puternic, s-a dus acolo și slujește. Mai departe, într-o altă țară din Sud-Est, în Madagascar, o familie, îl știu foarte bine, pe el mi-a fost și student, familia lui cunosc, el din satul mare se trage și s-a dus acolo, face o lucrare frumoasă. Omul pregătit, are școli, a lăsat totul și s-a dus să vestească Evanghelia acolo. Mai departe, uitați-vă aici, Mongolia, o familie care, mă rog, cândva erau în Italia, aveau un confort, o viață frumoasă și au plecat în Mongolia să vestească Evanghelia. Da, aici o altă familie care s-a dus și se implică în Albania, o altă familie în Albania, da? Altă familie care este implicată tot în Orientul Mijlociu, nu se spune țara exact, alții, în Macedonia, merg așa, rapid, unde se duc oamenii, țară din Asia de Sud-Est, într-o altă țară. Sunt printre musulmani în Spania, slujește o familie, ea a fost profesoră în Baia Mare, eu o cunosc foarte bine, el cu origine în Sighet, și slujesc acolo. Printre oameni merg, vestesc cuvântul lui Dumnezeu. Apoi, dau așa rapid câteva lucruri, iarăși cineva care este dus într-o țară din Asia de Sud-Est, apoi slujesc în Africa de Nord, aici avem în Asia Centrală, în Namibia, în, dau așa câteva locuri. Unde mai sunt? În Asia Centrală, în Asia, aici o țară din Africa de Vest, în Sri Lanka, avem acolo unde noi am ajutat odată, ați auzit, atunci de s-a făcut acea colectă mare unde a fost arsă biserica, unde s-au întâmplat atâtea lucruri. Ei, uitați-vă, în Mali, o țară unde alții se duc doar așa pentru două, trei, o săptămână, într-un concediu din ăla, într-o țară exotică, acolo se duc în alte locuri, că stau oameni care n-au auzit de Iisus și li se vestește cuvântul lui Dumnezeu. Mă rog, Uganda și câte alte țări unde se duc oamenii și este vestit cuvântul lui Dumnezeu. V-am arătat din România oameni care au înțeles chemare. Credeți că cei aproximativ, știu eu, strecuți de 60 spre 70, n-ar fi avut ce face. Și stau unii, precum în India, în alte țări, unde își riscă viața. Oricând viața lor li se poate sfârși, dar se duc și vestesc cuvântul lui Dumnezeu. Și să nu gândiți că e simplu. Stau și predică Evanghelia, vestesc cuvântul lui Dumnezeu. Unii au mers ca medici, cunosc medici care s-au dus și vestesc cuvântul lui Dumnezeu, fie stomatologi, fie medici în altă ramură, asistenți, profesori, predau engleză sau alte materii, se implică, îi învață pe acei oameni, se fac investiții numai și numai să-i atingă pe oamenii de acolo cu Evanghelia. Și știți de ce? De ce se întâmplă asta? Observați, de ce credeți că unele păsări care stau la un moment dat și au zborul și pleacă în altă țară, pentru că a pus ceva în ei, Dumnezeu. De ce evreii care aveau un confort deosebit în America, în alte țări la un moment dat, trebuiau să meargă în țara asta numită Israel? Este ceva care îi trimite, este așa? Tot așa Dumnezeu pune pe inimă. De ce credeți că Ezra, care, mă rog, era bine acolo unde stătea, și la un moment dat se duce în fruntea poporului înapoi în țara
aceea promisă părinților lui Avram și așa mai departe. De ce credeți că Neemia stă la un moment dat și îl vede acolo împăratul Artaxerse, îl vede cu fața tristă și îl întreabă pentru ce ți-e fața tristă? Observați. Și la un moment dat, zice împăratul, mi-a zis, pentru ce ai fața tristă? Totuși nu este bolnav. Nu poate fi decât o întristare a inimii. Și apoi, auziți, omul zice, versetul 3, Neemia 2, trăiască împăratul în via. Cum să n-am fața tristă? Că în cetatea în care sunt mormintele părinților mei e nimicită și porțile ei sunt arse de foc. Împăratul mi-a zis, ce cer? Și m-am rugat Domnului cerului și am răspuns, dacă găsește cu cale împăratul și dacă robul tău este plăcut, trimite-mă în Iuda la cetatea mormintelor părinților mei ca să o sidez din nou. Împăratul lângă care ședea și împărăteasa mi-a zis atunci, cât va ține călătoria ta și când te vei întorce? Împăratul a găsit cu cale să mă lase să plec și am hotărât o vreme. Observați? I-am hotărât o vreme. Uitați-vă versetul 12. După aceea m-am sculat noaptea cu câțiva oameni. Am ajuns la Ierusalim, spune versetul 11, și am rămas acolo 3 zile. După aceea m-am sculat noaptea cu câțiva oameni, fără să fi spus cuiva ce-mi pusese Dumnezeul meu în inimă să fac pentru Ierusalim. Auzi, când îți spune Dumnezeu, lași orice și te duci, pentru că știi că acolo te-a chemat Dumnezeu. Ei, vă rog, rețineți, propovăduirea Evangheliei este o poruncă dată de Domnul Iisus ucenicilor și orice ucenic știe că pe umerii lui apasă propovăduirea aceasta, sarcina asta de a propovădui Evanghelia. E, propovăduirea Evangheliei trebuie să fie făcută la toate neamurile, așa spunea Domnul Iisus Hristos. Și ca să fie făcută la toate neamurile, e nevoie de oameni. Știți cum suna întrebarea pe care o pune Dumnezeu lui Isaia? Uitați-vă în cartea Isaia, citim în capitolul 6, este un cuvânt foarte important, versetul 8. Am auzit glasul Domnului întrebând, pe cine să trimit și cine va merge pentru noi? Și am răspuns, iată-mă, trimite-mă. Când aude omul glasul lui Dumnezeu, și când Dumnezeu îi cere omului, omul căruia îi pune Dumnezeu pe inimă, iată-mă, trimite-mă, e gata să plece. Nu-i simplu. Țin minte când un student eminent, în care își puneau mulți speranță într-o mare școală din America, era pe la începutul secolului 20, cred că cam atunci, sau secolul, sfârșitul secolului 20, nu, să nu greșesc. Cam în perioada aceea, încă nu era China sub puterea comunistă, cam atunci. Și un student cu numele de Bashford, cum spuneam, foarte învățat, unii îl vedeau că va fi liderul organizației, nu numai liderul școlii. Își puneau mari speranțe în el, spre surprinderea tuturor, la încheierea studiilor, a ales să meargă misionar în China. Și l-a chemat șeful școlii cu cei din organizație și să discute cu el. Și rectorul acelei școli intră într-o discuție cu el și la un moment dat îi pune întrebarea, de ce ai ales să te înmormântezi în China? Auziți ce întrebare îi pune? Adică cu alte cuvinte, duci acolo, totul ți se taie, nu mai faci asta, faci asta, rămâi acolo, mergi un simplu misionar și predici. Și auziți răspunsul acelui tânăr, pentru că eu cred în înviere. Auziți, un răspuns pe măsura întrebării. Adică el știa că totul se decide când o să învie oamenii, unde se vor duce. Cei ce au făcut binele vor învia pentru viață, iar cei ce au făcut răul vor învia pentru judecată. Doamne, ajută-ne să fim la dispoziția Ta. Multe ar mai fi de spus, dar ce putem înțelege, un al treilea lucru este că Evanghelia aceasta, propovăduirea Evangheliei, pe lângă faptul că e o poruncă dată de către Iisus ucenicilor săi,
că propovăduirea Evangheliei trebuie să ajungă la toate neamurile. Un alt lucru pe care trebuie să-l înțelegem este că atunci când propovăduirea Evangheliei va fi dusă la toată lumea, și uitați-vă, acum nu mai, deja timpul s-a dus, să ne mai uităm și în Apocalipsa, chiar perioada aceea grea, în care oamenii vor ajunge să fie în mari persecuții, în mari greutăți, totuși vor fi oameni care vor propovădui Evanghelia. Totuși, Evanghelia asta va fi propovăduită, va avea un rol și, cum spune în Apocalipsa, vor avea un rol cei 144.000 care vor merge și vor propovădui cuvântul Scripturii. Și mai este aici cuvântul acesta atât de frumos din cartea Apocalipsa, o să-l citesc și apoi vom încheia acum, apoi vom vedea, poate vom mai continua despre propovăduirea Evangheliei, dar uitați-vă versetul 6. Și am văzut un alt înger care zbura prin mijlocul cerului cu o Evanghelie veșnică pentru ca să o vestească locuitorilor pământului, oricărui neam, oricărei seminții, oricărei limbi și oricărui norod. Dacă la un moment dat propovăduirea asta a Evangheliei nu se putea face fizic, nu puteau merge misionarii, auziți, ea s-a făcut prin undele radio și de câte ori n-am auzit-o și noi, pe unde scurte, acum și datorită televiziunii, internetului, îngerul, poți să zici că zboară și se transmit slujbele și oamenii pot să vadă și să audă cuvântul Evangheliei propovăduit mai în toate colțurile lumii. Și Dumnezeu își duce la îndeplinire, își duce la îndeplinire cuvântul Lui. De aceea ce ne rămâne nouă de făcut și de înțeles într-o seară ca aceasta, că vedem că Evanghelia este propovăduită, dacă numai din România cât s-au dus să vestească Evanghelia în diferite țări, la triburi, la oameni care, mă rog, trăiesc unii în condiții grele, dar se duc și le vestesc cuvântul Scripturii, toate astea ne fac să înțelegem că venirea lui Iisus e mai aproape. E mai aproape. Și Doamne, ajută-ne să fim acei oameni care să facem ce este plăcut Ție. Amin.